Sometime around 1600, something happened in this forest. But before I tell you how I know this, we need to understand those times. The whole world stirred, and everywhere there were battles and wars. The thirst for blood was unstoppable. But even with this desolate landscape, and in contrast with all the horrors of the times, the desire for knowledge intensifies and accumulates a considerable increase. A strong influence was found in art, science, or music. In literature, in philosophy or fashion, in politics and religion. But at the same time, opulence was also increasing, and those from the upper class knew very well how to express it. Therefore, today's story may be about them. But let's start with someone like him, the jeweler, craftsman of mastery, accomplished artist of the Renaissance. He managed to satisfy the most extravagant tastes of the time. Royalty in love with the art of jewelry becomes the main customer. Obviously, a very busy job at that time. Monarchies and nobility adorned themselves with shining pieces, not just as symbols of wealth, but as statements of power and prestige. Now, let's go back to the forest, where we know for sure that something happened for 100 years ago. Hai să vedem că... Ce? Hai că are Ciobi ceva, să vedem. Nu prea am găsit nimic astăzi. Ia, monedă. Cred că denarul îmi crezi. Păi da, nu se vede nimic. Ia uite-te tu în groapă. Ce-i? Cred că e inel de argint. Du-te, mă. Da, da. Nu l-am mișcat, am să vii să vezi. Unde-i? În partea aia. Du-te, mă. Du-te, bă, fii atent ce mare-i. Păi rupt. Ai de capul meu. Du-te, bă. Dar eu nu că n-am găsit. Hai de... Filmezi? Las că te tai. Restul. Ai de capul meu. Mamă, fii atent ce are pe el, mă. Du-te. Du-te, mă, cât e de mare. Hai să vezi ceva, Cristi. Mamă, Inel și cu asta nu ceva emblemă, zici că e de la sigilar. O fi sigilar? face. Da, clar. Du-te, bă, cât așa mare. Ai de capul meu. Capul meu. Și fii atent, prima dată, uite ce am scos. Un denar unguresc. Și mi suna combinat cu ceva înalt și când încolo, uite, mai încolo.
Hai să mai dăm. Unde? Acolo? Ți-o dat, ți-o dat. Nu stai că văd. Ia vezi ce e. Mai adânc. Aha. Ți-ai sunat? Da, stai să văd și eu. Stai cu detector. Tot la monedă sună, da, da, da. Aici undeva. Hai să mă duc la semnalul ăsta mare, că nu știu. Da, Cristi, și ziceai că nu găsi nimic. Dai un pic lopata. Ce? Monedă. Du-te. Tot așa. Ți-am zis că mai sunt. Las că le fotografiez eu, ca lumea. Ia, hai detector, ia-l pe-a meu. Mai dă un pic pe aici. L-ai închis? Păi dacă e închis. Să dă ce-o aici un pic. Că nu știu. Da, stai un pic. Stai un pic. Facem frumos. Da. Mai da acolo? Da, da. Aici. Poate că dau în jurul copacului să văd. Auzi ce tare sună. Și tare sună chioninele. Să iau. Ia lopata ta. Leată? A. Ce simte? A meu? Stai că-l mut. Stai că-l mut. Ai scos moneda aia? Acolo. Uite acolo. Vai de capul meu! Bă! Primul aur! Bag picioarele! Băi, să bag picioarele! Du-te, bă, de aici. Uite, bă, și la suprafață, mă, încă tremur. Vai de capul meu! Du-te, Uite, de acolo, de la groapă plecat. hai de capul meu. Hai să revin. Du-te, spanac. Deci am strigat ca nebunul, mă, dar e primul meu aur în 3 ani. Hai de capul meu. Dar ce are pe el? Are ceva? Are sticlă. Sticlă? Nu știu, scoate un pic apa. Și Bă, ești nebun. mă lua că mă pierd. Ia, păi putem să mergem, că s-a stricat ziua Hai asta. de capul meu. Și mai sună. De aici mă ține. Uite. Are ceva. Stai un pic jos asta. Și petrecerea. Scrie ceva pe el. Bă, ești nebun, și cu are și se duce pietre. Curat. Uite-te, uite-te cât a fost, că nu m-am băgat. Hai să văd ce scrie acolo. Are ceva model. Are? Niște flori. Ah, e ca ăla, unde e ăla? Aici. Ce mă, la fel. Da, e clar, astea sunt împreună. Dă un pic, că dau numai cu apă. Că ai văzut că merge de aici de pe. Vai de capul meu. Da, mă, și cu detectorul meu găsesc aur, mă, vezi? Ziceau ăștia că am detector, care nu știa aur. 1000. Bă, fă zoom. Stai un pic că cu ăsta fac zoom, că... Zoom că scrie. Uite, o scrie că e invers. Mă, e bine. 1000, ceva 91 la capăt în dreapta.
Du-te, mă. Asta fără la suprafață, uite ce curată e. Ce altă monedă? Da. No, deznodământul de astăzi. Ce tu ăsta? 7 sau monede, cât e? Asta face zoom de aia, o să vreau să fac așa. Ia uite ce s-a întâmplat astăzi. Acum facem niște poze, să trimitem. Locația ai luat-o? Nu, să luăm și locația, da? Să trimitem. Astea, din câte am verificat un pic așa, sunt ceva îngurești. 1500 parcă, nu? Da. Hidden or lost, maybe stolen. What happened there? Will we ever find out? Is possible. For now, we can only imagine. We complete the very small circle of rings with forget-me-not flowers, with a drop of history and an ocean of the past. These were symbols of power, love, and faith. In the 16th century,